Baia Mare a fost locul în care anul 2018 nu a fost lipsit de evenimente. De la cancanuri până la concursuri măsluite de administrație, toate au condimentat cele 12 luni scurse. Unul dintre subiectele de presă care au făcut vâlvă a fost telenovela dintre celebrul Don Juan al Clujului, Ștefan Fani Cadar, patronul firmei de transport Fani și tânăra de 22 de ani, Georgiana Perian, fiica șefului poliției locale Baia Mare. După o iubire ca în filmele indiene, din care urmează să se nască un copil, a venit un final dramatic. În redacția Ziarul de Baia Mare, Georgiana Perian a povestit cu lux de amănunte întreaga relație, dar și deznodământul. O idilă care s-a sfârșit cu amenințări, cu bătaia și chiar cu moartea, după ce a început de la îngerașul meu. Primele declarații din partea ibovnicului parcă purtau marca Romeo și Julieta. Și cum de la iubire până la ură nu e decât un pas, a venit și momentul resentimentelor, atunci când Ștefan Cadar a aflat că fata e însărcinată. A început să-i trimită mesaje oribile de amenințare și mai mult, Georgiana susține că a încercat și să o calce cu mașina când ar fi fost băut. De la afaceri private, trecem în revistă și cele publice petrecute în 2018 în Baia Mare, cele din instituțiile statului. Crezând că face totul foarte bine pe rețelele de socializare, președintele Consiliului Județean Maramureș, Gabriel Zetea, a reușit ce alții ar fi putut face doar din greșeală. Mai întâi s-a fotografiat alături de o bătrână în vârstă de 101 ani, aflată în comă. După aceea a apărut într-o sală de sport, o sală de forță, îmbrăcat la patroace, la costum cu ceas de lux. Nu în ultimul rând, Gabriel Zetea s-a fotografiat cu un manechin fără cap pe care se afla un echipament al Naționalei de handbal masculin. Dar nu acestea sunt cele mai mari probleme ale președintelui Consiliului Județean, instituție care se află chiar aici în spatele meu și care funcționează, atenție, ilegal în același spațiu cu prefectura județului Maramureș. Dar aceasta este o altă poveste. Președintele Consiliului Județean, Gabriel Zetea, este acuzat că truchează concursurile pentru cele mai importante funcții ale instituției. În presă au apărut mai multe astfel de situații și de fiecare dată a fost așa cum au spus jurnaliștii. Ziarul de Baia Mare a relatat un astfel de caz în care Laura Danș, secretara președintelui Consiliului Județean Gabriel Zetea, a fost propulsată într-o funcție mai mare. Iată reacția celor doi, care spune aproape totul despre ceea ce a urmat la marele concurs. Bună ziua! Bună, da, spuneți-ne, în data de 28 septembrie ați dus pe cineva, un coleg din departamentul nostru la cules, la munci agricole în familie? Cum răspundeți acuzațiilor că veți, câștiga concursul la care veți participa singură? Vi se pare normal să nu ne răspundeți acestor acuzații? Ați coordonat pagina de Facebook Presa Vai împotriva domnului președinte Zetea. Cum răspundeți acestor acuzații? Președintele Consiliului Județean a fost la fel de tăcut. Le-a și trântit ușa în nas jurnaliștilor. Domnul președinte, puteți răspunde la o întrebare, domnul președinte? O să vă rog cu programare, vă rog. Dar nu mă împingeți, domnul președinte. Da, mă lăsați. Dar vreau să mă programez. Unde să mă programez, domnul președinte? Care credeți că a fost deznodământul acelui concurs? Laura Danci a câștigat, adică a câștigat cine a dorit, Gabriel Zetea. Să fi fost oare și de această dată o simplă întâmplare? Un alt subiect a atins inimile tuturor celor care au citit povestea unui tânăr care a dăruit vieți altora. Bogdan Ștețco din Borș a fost un tânăr de 34 de ani. El a intrat în atenția tuturor după ce a avut un accident de circulație și a intrat în moarte clinică. Altruismul familiei sale a făcut ca viața a 5 oameni să fie salvată prin donarea organelor. Ziarul de Baia Mare a fost singura publicație care v-a prezentat povestea acestui tânăr care, deși avea această vârstă, 34 de ani, el avea
din cauza unui retard mintea unui copil de 6-7 anișori. Cu toate acestea, era considerat un om foarte înțelept și avea parcă o putere divină asupra celorlalți. În toată durerea părinților lui Bogdan există și o bucurie. Inima băiatului lor continuă să bată și după ce a fost înmormântat în livada casei, potrivit unui obicei local. Și pentru că tot am vorbit de viață, ziarul de Baia Mare vă urează la mulți ani și vă așteptăm pe site.